Salut! După ce am schimbat cărbunii, apropo, în videoclipul trecut v-am arătat cum se scoate soclul cu tot cu cărbuni, iar acum nu v-am arătat cum se face sudura, dar uite că eu i-am sudat direct pe postul lor, da? Și aici. Sudurile sunt suficient de solide încât dacă trag de el nu se rupe. Aici oricum nu o să fie niciun fel de forță care să tragă de el și e foarte bine pentru că e foarte bine să-l lipiți direct pe post, pentru că dacă îl lipiți pe tresă, fludorul și ce mai e în fludor se va duce pe tresă în jos și în sus, iar tresa va deveni rigidă și în momentul în care îl băgați înăuntru la locul lui, tresa fiind rigidă, dacă e foarte rigidă, dacă încercați de foarte multe ori și intră mult fluidur aici, arcul nu o să aibă suficientă forță să-l împingă constant și întotdeauna pe inelul colector și atunci, din cauza rigidității, el va rămâne fix. Da? Și o să aveți iară probleme pe 1607, nu o să facă contact cărbunele cu inelul colector și nu o să fie treaba cum trebuie. Deci, cel mai bine e să-l lipiți direct pe postul lui. E un pic mai complicat. E bine să puneți niște bandă de hârtie. Eu am pus bandă de hârtie ceva de genul ăsta. Da? Am intrat până aici. L-am băgat între chestiile astea de aici, da? Și am protejat că e destul de dificil de lucrat și dacă ajunge cumva vreun bob de fludor pe înfășurare, o să aveți atunci probleme că na, nu ar trebui să ajungă niciun bob de fludor pe înfășurare. Acum, în schimb, vreau să vă arăt cum se schimbă rulmentul, pentru că și ăsta, cred că se aude pe fundal chiuritul mațelor mele. E ora 5 jumate și n-am apucat să mănânc. Am băut două cafele până acum, n-am apucat să mănânc. În fine, asta e treaba mea personală. Bun. Și aici se protejează cât de cât. Uite, îl facem așa. Da? Și atunci îl adunăm în partea asta ca să nu lovim cu presa, pentru că trebuie să băgăm presa aici și decât să julim înfășurarea, lițele de la înfășurare, e mai bine să nu. Ok. Acum vă trebuie o presă din asta mică. Aici aveți un locaș unde va intra bila. Da, și vă trebuie, puteți să vă cumpărați, dacă o folosiți mai des și la chestii mai finuțe, puteți să vă cumpărați una mai de Doamne ajută. Asta au fost vreo 20 ceva de lei, nu a fost cine știe ce, dar mă folosesc de ea în mai multe locuri. Acum puteți lua o tubulare de 12 și începeți să trageți. Țineți totul aici sub control. Și începe să trageți. Mare grijă să nu forțați foarte mult aici în partea asta, pentru că e și aici lagăr și e melcul cum ar veni. Gata, începe să plece. A, și apropo, în momentul în care învârtiți, se învârte și ăsta. Da? Și atunci va trebui să mișcați și voi să vedeți, să nu cumva să-l forțați, pentru că axul rotorului intră în partea asta și aici mișcă un melc care melc are o camă și împinge pistonul de ambreiaj. Aici e pistonul de ambreiaj, da? Și îl împinge în jos și în sus. Și când ajunge la capăt, dacă îl forțați, o să spargeți fie alcul dinții de pe pinionul ăsta, fie cama, fie ceva în piston. Deci întotdeauna să vă opriți și să vă uitați cum funcționează și toate lucrurile să fie în ordine. Uite, vedeți? Eu l-am dat, înainte să mă apuc, l-am dat maxim în partea asta altă. Și acum am un pic de loc de manevră. Cu toate astea încă mai dau,
de el ca să văd cât loc am, da? Deci să mi se miște foarte ușor. Hop, am ajuns cam la capăt și acum o să-l desfac. Da? În mod normal, bila asta de aici ar trebui să alunece, dar văd că acum nu mai alunecă și îl duc înapoi. Da? Aici e capătul. Și atunci îl iau din nou. Totul cu mare grijă, pentru că astea nu sunt făcute să fie servisate. Servisarea pe care o fac eu și o face toată lumea e doar așa de, cum să zic, un fel de reducere de costuri. El normal ar trebui schimbat cu totul, modulul, și atunci, în fine, știți voi ce e. E pagubă în ciuperci. Ok, se pare că a ajuns șurubul și nu mai trece de asta. Da? Vedeți că el se duce înapoi. Ok, acum e din nou la capăt. Am să pun puțină pauză și revin cu încă o sculă pe care am făcut-o eu. Ok, nu mai știu unde am pus eu scula pe care o aveam și cu care scoteam șirul menții din ambreiaj fără să stric inelul colector, de ambreiaj, alternator, fără să stric inelul colector, care acolo e din plastic și cursa e din cupru, și când se uzează, când se face canal, atunci trebuie extras asta, cum zice, rulmentul, și e exact ca aici. Eu mi-am făcut o adaptare mică pe care nu o mai găsesc acum, dar puteți folosi și orice fel de tubulară care să intre în interiorul rulmentului. Eu folosesc un E8. Da? Atenție cu tensionarea. Gata. A ieșit. A ieșit și se pare că nu mai vrea. Asta e un 608, ar trebui să fie WZ 2Z. Uite că e și, se pare că l-au și lovit când l-au băgat înăuntru, l-au și lovit un pic. Se văd unele lovituri pe acolo. N-ar trebui să fie lovit. Probabil din cauza asta a fi ieșit vaselina afară. Că atenție, vă trebuie să nu puneți cumva cu capac din plastic, pentru că ăsta funcționează sub temperatură și capacul, protecția asta care ține vaselina înăuntru, trebuie să fie din același material cu rulmentul, pentru că el se dilată în momentul funcționării din cauza temperaturii. El se dilată nu mult, dar suficient, câteva, nu știu, sutimi, zecimi, și permite vaselinei, dacă rulmentul se dilată, să zic, 5 zecimi sau 2 zecimi, cel din capacul din plastic nu se dilată suficient de mult și atunci iasă vaselina afară și e pus degeaba acolo. Deci vă trebuie 608ZZ, 2Z, cum ar veni, cu capac din metal, pentru că și capacul se dilată și se contractă în aceeași măsură. Bun. Nu trebuie curățat, puțin pregătit. Dați cu mâna, vedeți dacă are bavură. În mod normal n-ar trebui să fie bavură. Verificați noul rulment. Da, ăsta se mișcă, vedeți? Se mișcă ușor. Pe lângă ăsta care e blocat, pur și simplu. Bun. Nu există o poziție în care să se obligatorie în care să se bage. Eu din proprie experiență, pentru că am mai schimbat și alți rulmenți, știu sigur că axul e flush, adică e aproape la nivel, iasă doar jumătate de milimetru în afară față de rulment. Aici era mult mai mult, probabil că l-au bătut mai mult. Bun. Eu am acum o chestie de asta, nu știu unde să-l pun, să am mai așa, o să-l pun aici. Luați un burghiu de 8.
dat o gaură cât de cât. Bun. Acum luați niște esuri din astea mari, pentru că rulmentul nu o să intre singur acolo, fără să fie convins. O să fie nevoie de convingere și atunci nu aveți voie nici să bateți în el așa cum e acum. Asta e capătul axului, vedeți? Dacă rotesc de el, se rotește și ăsta. Da? Asta e capătul axului și atunci vă trebuie un S din ăsta mare, care să stea aici, în capătul axului. Da? Sau ăsta mai mare. Da? E mai fix ăsta. Îl punem aici. Avem și câine afară, o secundiță. Bun, și acum o să fixăm partea asta, slotul ăsta, o să-l fixăm în, da, în ax. O să vedem când nu mai mișcă. Opa. Ok, o să pun pauză și o să-l fixez și după aia revin. Bun, e fixat. Și acum putem veni cu ciocanul și lovim, dar nu lovim pe exterior, lovim doar pe partea interioară. Numai puțin să ridic mai sus. E mai greu cu o mână și cu... Ok, nici videoclipul ăsta nu o să fie editat, așa că o să trebuiască să-l înghițiți așa cum e. Asta se mișcă ușor. Bun. Acum o să iau o tubulară și o să lovesc cu tubulara. Deci axul de jos se susține în S-ul ăla, da? Vă uitați să vedeți să nu depășească axul, marginea, foarte mult, marginea rulmentului. Acum e flash, mai două lovituri și o să fie la fix. După cum vedeți, rulmentul mișcă foarte ușor și aici nu e absolut nimic defect, nu sunt îndoituri, nu sunt probleme. În partea asta, dacă vă uitați un pic, axul iasă foarte, foarte, foarte puțin dincolo de rulment, așa trebuie să fie. Dacă vă uitați înainte să-l desfaceți, poate chiar o lovitură ar mai merge, dar o să-l las așa ca să ajungă până în fundul magnetului, până în fundul carcasei. Deci așa cum arată acum e foarte bine. Bun. Cam așa procedez eu când vine vorba de schimbatul. Vedeți, e liber și lucrează foarte, foarte bine. Nu are niciun fel de problemă. Bun. Iar în partea asta, altă la fel, se mișcă foarte ușor, fără probleme. Uite. Vedeți că vine înapoi, din cauza pistonului care face presiune. Uite. Deci se mișcă foarte, foarte ușor. Ăsta... De aici de sus merge schimbat numai dacă scoateți pinionul afară, pentru că nu e posibil să fie tras afară decât dacă e scos pinionul și e foarte mult de lucru și se modifică chestii pe aici. Dar ăsta de obicei nu are probleme pentru că e sus și nu are umiditate. Aici a fost puțină umiditate, că se vede, nu știu de unde a fost umiditate. Se vede pe el unde... Aici e puțin ruginit, nu știu cum s-a întâmplat,
Asta a fost. Deci așa schimb eu rulmentul la axul motorului de la pompa de ambreiaj, de la modulul EasyTronic. Acum o să urmeze să pun soclu, să închid soclu cu arcul înăuntru, le bag înăuntru. Aripioarele astea nu se pot desface decât dacă se rup și atunci trebuie lipit înapoi. A mai fost, uite că se vede aici, se vede că a mai fost lipit și data trecută când s-a servisat, așa că e singura modalitate de lucru în privința asta. Există și o garnitură aici care vine, eu vă recomand să o scoateți înainte să vă apucați să lucrați, pentru că dacă lipiți aripioarele alea peste garnitură, garnitura se va întări din cauza lipiciului și atunci nu o să mai facă etanșeitate. În momentul în care o băgați, va trebui dată și cu puțină vaselină siliconică, pentru că o să fie etanșeitatea mai bună. Vaselina siliconică nu o să permită prafului și umidității să intre înăuntru. Asta e o garnitură folosită și trebuie neapărat pusă și un pic de vaselină siliconică. E și marcată ca să știu care e partea de sus și cam atât. Bun, păi uite, două videoclipuri. Wow, 16 minute, e destul de lung. Da, sunt informații care cu siguranță că vă folosesc celor care vreți să faceți chestia asta și în mod profesional să faceți bănuți și celor care vreți să le schimbați acasă. Spor la treabă să aveți! Salut!